În timp ce groapa ecologică de la Fecin stă nefolosită de la 1 august, deșeurile din municipiu ajung la groapa ecologică de la Balș. Cum? Foarte simplu. Noul operator Romprest Energie SRL a fost declarat câștigător fără să îndeplinească în mare măsură condițiile din caietul de sarcini. După ce a defilat prin oraș cu sirene, ca un adevărat învingător, a întârziat nepermis de mult să se ocupe de respectarea condițiilor legale. A început activitatea fără stație de sortare și fără autorizație de mediu. A primit amendă 600 de milioane de lei vechi și poate că vă imaginați că a înțeles că Râmnicu Vâlceanu e un sat fără câini și că reglementările de mediu sunt valabile pe tot teritoriul României. Vă înșelați. Acum deșeurile din municipiu ajung la stația de sortare de la Drăgășani și după sortare, ceea ce ar trebui să ajungă la Fețeni, e preluat de o firmă și dus la Balș. Capacitatea stației de sortare de la Drăgășani este de 25-30 de tone pe zi. Până pe 18 august, un singur operator, cel licențiat pe municipiul Drăgășani, ducea deșeurile acolo. 25-30 de tone. Zilnic. Zilnic, da. Și din municipiul Drăgășani cam cât se adună zilnic, ca să zic așa? Din municipiul Drăgășani se adună în jur de 30 de tone, 25-30 de tone. Așa, și acum primiți la sortare numai din municipiul Drăgășani? Primim și momentan am mai făcut un contract cu municipiul Râmnicu Vâlcea. De când ați făcut acest contract? Astăzi suntem în 21, pe 18. Deci după 18 august primiți și de la Râmnicu Vâlcea. Câte mașini vin zilnic? Păi zilnic îmi intră în jur de 40 de tone. Păi și capacitatea fiind de 30? Se procesează mai mult, gunoiul mai bun, deci merge. Vă intră cam 40 de tone zilnic. Ce se întâmplă de fapt? Care este tehnologia? Că văd aici oamenii, vin mașinile, răstoarnă gunoiul nesortat. Nesortat, se pune pe bandă. Sus avem o cabină de sortare unde sunt oameni care sortează manual deșeul și se sortează peturi, carton, parte metalică, folie colorată, folie albă. Și cu restul gunoiului ce se întâmplă? Deci avem un contract cu Salubris Slatina și ultimul deșeu de gunoi se duce la Balș. Cel care este bio, care... Da, exact. Dacă ăsta merge un municipiul Slatina, orașul Balș. Acolo au și ei groapă ecologică? Da, o groapă ecologică care preia restul de gunoi. Primăria din Drăgășani a fost prima din județ și printre puținele din țară care încă din primul an al intrării României în Uniunea Europeană a accesat fonduri pentru construirea unei stații de sortare. Până la contractul cu Romprest, acolo se încasau lunar aproximativ 200 de milioane de lei vechi, asigurându-se 15 locuri de muncă. Sunt 15 salariați care lucrează efectiv la stația de sortare. Veniturile variază de la lună la lună, nu sunt constante întotdeauna, dar undeva o medie lunară de 20.000 de lei, 200 de milioane bani vechi. Stația de sortare are o capacitate mai mare, poate să prelucra mai mult, e loc să aducă venituri și mai mari și automat putem crește numărul de salariați, dacă va fi nevoie. Deci e un lucru foarte bine făcut. Stația noastră de sortare are capacitate de prelucrare mai mare decât ce ne pot aduce firmele, operatorii zonali. De fapt, cred că e unul singur. Așa că, de ce să nu câștigăm bani mai mulți? Să nu mai facem profit. Avem bani. Nu trebuie bani. Până la urmă, cu siguranță, nu? Solicitarea a venit de la firmă sau a venit de la, să spun eu, de la primăria Râmnicu Vâlcea? Nu, solicitarea a venit din partea firmei care a câștigat licitația în Râmnicu Vâlcea. Au zis că au nevoie să sorteze la noi. Noi aveam capacitate de sortare, vrem să câștigăm bani. De ce nu? În timp ce autoritățile din Drăgășani și cele din Balș își pun în valoare investițiile pe bani europeni, la Râmnicu Vâlcea de la 1 august nu a mai intrat niciun gram de gunoi pe poarta gropii ecologice de la Fețeni. Vă reamintim că acolo se încasau lunar 800 de milioane de lei vechi. Din 27 iulie, primăria, prin adresa 246, interzice societății urbane SA să depoziteze deșeurile la Fețeni. Acest lucru contravine acordului document de poziție privind implementarea și asigurarea sustenabilității proiectului de sistem de management integrat al deșeurilor solide în județul Vâlcea, a
adoptat de Consiliul Județean în 17.06.2013. Prin adresa 12.916 din 3.08.2015, Consiliul Județean Vâlcea informează Primăria Municipiului Râmnicu-Vâlcea de faptul că, cităm, în conformitate cu prevederile citate, operatorii de salubritate care colectează deșeurile pe raza localităților din zonele 1-3, inclusiv SECE Urbane SA, trebuie să le transporte la depozitul de la Fețeni. Pentru că într-o intervenție telefonică în cadrul emisiunii Idei în Actualitate, Ion Gigi Matei, viceprimar cu atribuții de primar al Primăriei Râmnicu-Vâlcea, a afirmat că această prevedere nu se aplică decât peste 3 ani după licitația pentru operatorii zonali, am apelat la domnul Constantin Dirina, secretarul Consiliului Județean Vâlcea, care ne-a declarat că acordul document se aplică din momentul adoptării, adică din 2013. Nu înțelegem care sunt motivele pentru care Primăria Râmnicu-Vâlcea dorește închiderea unei investiții cu fonduri europene de peste 11 milioane de euro. Ar mai trebui să precizăm și că autorizația de mediu revizuită la nivel național a societății Romprest Energie SRL nu vorbește nicăieri nici despre Drăgășani, nici despre Balș. În aceste condiții rămân deschise întrebările adresate autorităților care trebuie să ia măsuri pentru reglementarea unei situații care a depășit granițele unor orgolii personale și afectează grav investiții, bani și locuri de muncă în municipiul Râmnicu-Vâlcea.